Salutare prieteni, bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi o să vă prezint top 5 jocuri offline pentru Android 2023. Sper să vă placă și hai cu cât mai multe like-uri dacă mai vreți episoade de acest fel. Pe locul 1 avem jocul Uncode the Game, în care ești un șofer de autobuz. Mamă, era să le calc pe astea, hai să oprim aici. Este un joc destul de simplu, o grafică slăbuță pentru telefoane mai slabe în caz că aveți nevoie. Am zis să joc și jocuri de astea și trebuie să transportăm pacienți. Auzi, pasageri. Trebuie să merg încet ca să nu-i... Ce face? Urlă? Chiri? Chiri cea, dar văd că... Aolo. Hop. Gata. Mamă, câți bani îmi dă. Ești nebun? S-a bușit ăsta de mine. Ăla e alt autobuz. Și hai să trecem la jocul cu numărul 4. Pe locul 4 avem jocul Grand Theft Operation, un joc care seamănă foarte mult cu GTA și este foarte tare. Poți pilota microbuze, mașini, elicoptere și tot felul, ia uitați, avioane, chiar și baloane zburătoare, puteți face misiuni. O să descoperiți jocul ăsta, este foarte, foarte tare. Are o grafică decentă, după părerea mea. Hai să intru în mașina asta. Ia uitați. Și dăm bice. Are și numere de matriculare. Mi-am ales mașina asta. Ia uitați-vă și voi ce vreau să fac eu cu ea, dar nu o să meargă. Nici nu cred că o să urce măcar. Ba da, dar foarte puțin. Wow, interesting. Ia uitați-vă și voi. Jocul are misiuni, ai și telefon aici, după care poți să faci aici, să-ți cumperi vehicule. Aici avem VIP să cumpărați, operații care sunt misiunile, challenge-uri, weapons, more și da. Ăsta este jocul, arată destul de bine. Ia uite, sunt piloți de aia de F1 sau cum se numesc ei. De aia cu carturi sau... Ok, hai să trecem la jocul cu numărul 3. Pe locul 3 avem jocul Russian Car Driver. Ok, aici avem carieră, dăm new game, așa. Joc este un joc de simulare cu mașini prin pădure pe aici, după cum puteți vedea. Oh, dar ce trebuie să fac aici? Ce stau oamenii acolo? Oh, avem și first aici, first person, mamă. Opa. Opa de idee. Opa de idee. Mamă, ce-mi place, avem și o oglindă pe spate. Wow, ce tare! Cred că iau direct pe câmp. Și acum parcăm rabla pe care am făcut-o aici. Oh, ok. Și cam asta este jocul. Sper că vă place. Hai să trecem la jocul cu numărul 2. Pe locul 2 avem jocul Open World Racing Cars. Este un joc open world cu mașini unde poți să faci curse. Nu o să fac eu o cursă aici. Grafica arată destul de bine, putem să ne selectăm modul prin care să vedem, de exemplu, first person și modurile astea care le au jocurile cu mașini. Mamă! Ok, și hai să vă prezint și jocul cu numărul 1. Pe locul 1 avem jocul Autolife Grau Edition. Este un joc open world în care poți să te plimbi cu motocicleta, cu diverse mașini. Și poți juca și pe lumi din astea off-road, să zic așa, și pe lume normală. Hai să vă arăt. Dăm sim aici. Jogar. Modul normal. Acolo era modul libre. Și aici avem foarte multe locații unde să ne plimbăm. Putem să facem curierat, vedeți? Ia uite, cât de tare. Zice și voi ce părere aveți despre acest joc. Oh, sunt de la Food Panda. Oare câți bani o să-mi dea? Nu știu, o să vedeți și voi. Și jocurile le aveți în descriere ca de obicei și hai cu cât mai multe like-uri. Ceau, fraților!